Iertarea. De n-ai iertat pe cel de alături, tu nici de cum să nu îndrăznești, să vii înaintea celui veșnic altarul să-l pângărești. Tu du-te repede în grabă, cere-ți iertare de la el. Chiar de-ai crezit doar un cuvânt, ești vinovat la fel ca el. În vârful limbii stă puterea ce te dezleagă de păcat. Tu nu lăsa ochii să adoarmă când știi că nu ești dezlegat. Spune-i cu glasul tău amicei, iartă-mă acum că am greșit. Chiar de ți-am spus doar un cuvânt, sunt vinovat, sunt vinovat. Și atunci el viu te va vedea, putere îți va da din cer, să ierți și să iubești la fel, căci totul vine de la el. De nu-ți ierta nu voi ierta, chiar dacă râul de lacrimi curge, căci tu de nu rostești cuvântul, iertare el nu îți va da. Deci tu aleargă fără grabă și nu lăsa timpul să treacă, cere-ți iertare și apoi vină, ca să nu cazi sub judecată, căci el, Iisus, venind la cruce, a scris cu slovele de sânge iertare pentru cel ce vine și recunoaștea lor păcate. De inima e atât de dură și tu iertare nu poți da. Apleacă-te cu umilință și el putere îți va da. Să ierți și să rostești iertare, să plângi și să cazi la pământ, căci nimeni n-a iertat vreodată, așa cum a făcut cel sfânt. S-a pogorât în umilință, în cel mai jos punct pe pământ. De nu vei face ca și el, ești mândru și neînțelept. Nu prin putere biruiești și nici cu fruntea înălțată, ci doar plecat sub crucea ta, să ierți ca el și să iubești. Vei întâlni oameni 1000 și milioane de-i găsi, de tu nu poți să dai iertare, iertare tu nu vei primi. Nu te minți fără încetare, eu nu sunt vinovat ca el, de tu nu ierți, nu vei primi, iertarea te vine din cer. Nu te înșela, nu te amăgi cu gânduri ce minciuna spune, că n-ai făcut atât de rele, că nu ești vinovat ca el. Iubește mila și adevărul și legea ce vine de sus, căci el iertare a lăsat doar prin Golgota lui Iisus. Căci biruința vine atunci când poți iertare să rostești și să dezlegi pe cel de alături, ca tu iertare să primești. Amin.